Salutare! Astăzi vom vorbi despre o carte pe care eu una o ador. Pe aripile vântului de Margaret Mitchell. Înainte de a începe, nu uitați să vă abonați la Lili și cărțile pentru mai multe rezumate. Pe aripile vântului este un roman complex care a câștigat simpatia publicului încă de la început, din 1936, bucurându-se până în prezent de un succes răsunător, vânzându-se peste 30 de milioane de exemplare, atât cartea cât și filmul fiind considerate o capodoperă. Acțiunea se petrece în timpul războiului civil și în perioada ce urmează. Ea ilustrează viața lui Scarlett, o tânără frumoasă și cochetă. Îi plăcea să fie curtată, dar mai ales îi plăceau balurile. Scarlett O'Hara nu era neapărat foarte frumoasă, dar era fermecătoare, prin urmare era curcătată de numeroși bărbați pe care la doar 16 ani ai săi îi manevra pe degete. Mama ei, Ellen, o aristocrată de origine franceză, a educat-o cu mult tact, dar caracterul moștenit de la tatăl său irlandez o făcea de multe ori să încalce principiile pe care acesta îi le insufla cu atâta înțelepciune. Devine brusc întristată atunci când află că Ashley, tânărul pe care ea îl iubea, în secret, este logodit cu Melanie. Îi mărturisește ceea ce simte pentru el, iar acesta o refuză. Pentru a-i face în ciudă lui Ashley, Scarlett începe să filtreze cu toți băieții de la petrecere, ajungând în cele din urmă să se mărite chiar cu fratele Melaniei. Chiar cu o zi înainte de nunta acesteia cu Ashley. Din nefericire, mai există încă cineva care a urmărit disputele dintre cei doi, Red Butler. Acesta este genul de persoană isteață care își impune ideile realiste, care nu se dă în lături la a alege varianta cea mai convenabilă pentru el însuși. Red Butler era renegat de propria familie, iar tinerele fete erau sfătuite să se ferească de el, neavând o reputație care să-i facă cinste. Când războiul începe, totul pare să se destrame. Tinerii din împrejurim participă și ei, iar plantațiile suferă modificări. Proaspătul soț al lui Scarlett moare datorită unei boli din timpul războiului. La doar 2 luni de la nuntă, Scarlett rămâne văduvă și apoi dă naștere băiatului lui Charles, Wade. Acesta fiind nevoită să se prefacă o văduvă îndurerată, privind cu jind la privilegiile ce îi fuseseră luate. De asemenea, nu o interesează prea mult de copilul ce îl are cu soțul acum decedat. Până la urmă, se decide să părăsească teritoriile Tarei, plantația tatălui său, și să se mute în casa din Atlanta, alături de Melanie și de matușa Pitipat. Acest lucru o ajută să se apropie mai puternic sufletește de Ashley, acum plecat în război. Liniștea este în schimb deranjată de prezența lui Red Butler, care se pare că o să-i acorde un sprijin în scăparea de viața monotonă a oricărei văduve și îi aduce din nou veselia prin implicarea în lumea orașului frământat și o face să renunțe la rochile negre și să se bucure de viață, spre marea stupoare a întregului oraș. Ashley sosește cu prima ocazie pentru a-și vizita soția și o roagă pe Scarlett să aibă grijă de Melanie. Războiul se apropie din ce în ce mai tare de Atlanta, mulți dintre locuitorii acestui oraș fiind astfel nevoiți să-l părăsească. Scarlett rămâne în schimb cu Melanie pentru a naște, aceasta fiind gravidă în ultimul trimestru. La câteva ore după ce Melanie a născut, orașul este incendiat, iar Red Butler le ajută să fugă. La un moment dat, aceasta le spune că pleacă să lupte și el se le lasă singure în miezul nopții cu Doica și cei 2 copii să se descurce și să continue drumul către Tara. Nu însă înainte de a o săruta pe Scarlett și a-i spune că o dorește cum nu a dorit o altă femeie. Acasă nu găsește atâta alinare pe cât sperase, ci mai degrabă teroare. Descoperă că mama sa a murit, tatăl său nu mai are gândirea clară, surorile sunt bolnave, plantația distrusă și că majoritatea servitorilor au plecat de la Tara. Astfel, ea devine capul familiei. Trebuie să capete mâncare, să se ocupe de treburile ce înainte erau distribuite servitorilor și, ce este și mai greu, se îndrepte gândirea familiei,
ce încă nu se obișnuise cu realitatea. Sosirea lui Ashley din război nu ușurează munca lui Scarlett, respingându-i din nou dragostea și refuzând să dea o mână de ajutor la muncă. Scarlett e nevoită să treacă la munca de jos. Într-o zi însă un iancheu apare în casa lor și Scarlett îl ucide. Melanie o ajută să ascundă corpul și găsesc asupra lui bani și obiecte de valoare cu care reușesc să supraviețuiască o bună bucată de timp. Întrucât impozitele pentru plantația Tara au crescut semnificativ și neavând cu ce să plătească, hotărăște să-l convingă pe Red că îl iubește și să o ia de nevastă. Era singurul bărbat înstărit pe care îl mai cunoștea, însă acesta o ia peste picior deoarece îi descoperise planul. Astfel nu reușește să obțină nimic de la el. În disperare, Scarlett se căsătorește cu logodnicul surorii ei, Frank Kennedy, deoarece avea un magazin și un gutter. Afacerile merg bine cu Scarlett la conducere, iar problema banilor este rezolvată. Din păcate, pentru aceasta, ea încă mai este nevoită să trăiască alături de un soț pe care nu-l iubește. Recurge la orice mijloace pentru a se îmbogăți, spre indignarea întregului oraș, care consideră afacerile doar pentru bărbați. Nici maternitatea nu avea să o oprească, cum spera Frank. Cum Scarlett desprinse obiceiul de a se deplasa singură cu trăsura, într-o perioadă în care atacurile negrilor erau la ordinea zilei, nu trece mult timp până este atacată. Pentru a-i pedepsi pe răufăcători, soțul acesteia, care făcea parte din Ku Klux Klan, ce își făcea singur dreptate împotriva negrilor, îl ucide pe atacator, iar în încăierare este și el omorât. După acest eveniment, Red nu ezită să-i ceară mâna lui Scarlett, scandalizând tot orașul când aceasta acceptă. La scurt timp, aceasta rămâne din nou însărcinată și naște o fetiță, Bonnie, pe care Red pur și simplu o adoră. Scarlett decide că nu mai vrea copii și începe să doarmă în camere separate. Însă atunci când Red află că a fost văzută cu Ashley, o ia cu forța în camera lui și își petrec noaptea împreună, rămânând iar însărcinată. Relația lor devine rece, iar în timpul unei cerți, Red o îmbrâncește și cade pe scări. Aceasta pierde copilul cu care era însărcinată și zace mult timp la pat. După ce își revine, Scarlett hotărăște să se retragă la Tara. Aici își revine și este hotărâtă să se pună pe treabă. Însă Red îi întinde o cursă și o determină să-i vândă gaterele lui Ashley. Între timp, pentru a-i asigura un viitor fiicei sale, Bonnie, Red face tot posibilul pentru a intra în grațiile locuitorilor din Atlanta. Acest lucru îi reușește rapid, ajungând la alungarea republicanilor. Însă, într-o zi, un tragic eveniment are loc. Bonnie cade de pe ponei și moare. Scarlett îl acuză pe Red de moartea copilei, iar acesta pare că nu are să-și mai revină niciodată. După puțin timp de la tragicul eveniment, este anunțată că și Melanie este pe moarte și că o roagă din suflet să fie alături de ea în aceste ultime clipe. Moartea lui Melanie îi deschide ochii lui Scarlett, realizând că iubirea ei pentru Ashley era falsă, cea pentru Red fiind cea adevărată. Însuflețită de cele spuse și de Melanie, aleargă pentru a-i mărturisi lui Red că îl iubește. Însă se lovește de un zid din partea lui, acesta mărturisindu-i în cele din urmă că într-adevăr a iubit-o, doar că i-a trecut. Descumpănită, Scarlett plănuiește să se întoarcă din nou la Tara și să revină cu forțe proaspete pentru a-l recuceri pe Red, spunându-și faimoasa replică: la urma urmelor și mâine e o zi. Pe aripile vântului este o carte clasică, stufoasă, dar care te face efectiv să rămâi fără cuvinte. Este adevărat că dragostea predomină în acest roman, simbol al literaturii universale, însă iubirea are nenumărate forme, iar Scarlett O'Hara, deși susțin de la început că îl adoră pe Ashley, acesta nu pare să fie singura ei dragoste și nici cea mai importantă, pe primul loc fiind banii și dorința de a avea bunăstare. Surprinzător este faptul că Pe aripile vântului are un autor de altfel necunoscut. Asta e singurul său roman.
iar asta se poate datora și vieții scurte a lui Margaret Mitchell, care a murit într-un accident de mașină înainte de a împlini cel puțin 50 de ani. Pe aripile vântului, cu atmosferă romanțioasă a Georgiei, în timpul războiului civil și reconstrucției, dar și cu protagoniștii săi, apriga Scarlett O'Hara și îndrăznețul ei soț Red Butler, a devenit parte a mitologiei americane. Această cumprinzătoare saga istorică urmărește viața lui Scarlett, a prietenilor și a rudelor ei, într-o perioadă de mari transformări sociale și economice din istoria Americii, evidențiind tranziția de la societatea agrară, de la începutul anilor 1860, reprezentată de Tara, plantația familiei, la începutul industrializării Sudului în anii 1880. Totuși, pe aripile vântului a iscat și controverse. Simpatia autoarei față de proprietarii sudiști de sclavi și descrierea lor idilică în societatea plantaților de dinaintea de război au generat aprinse dezbateri culturale, analizări critice, proteste și chiar parodii, care continuă și astăzi. Pe aripile vântului însă rămâne un roman ambițios și fascinant și mult mai important, un fenomen cultural de necontestat care dă direcției prozei americane, construind semnificativ și la viziunea populară americană asupra propriei istorii. Sper că v-a plăcut această capodoperă și că v-am făcut curios să o citiți. Credeți-mă, merită fiecare pagină citită. Nu uitați să vă abonați la Lili și Cărțile pentru noi rezumate și recenzii ale cărților din literatura românească, cât și cea universală. Pe data viitoare!